Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare în ceașca de cafea. După cum puteți observa, avem două variante. Varianta numărul 1, mă mai iubești, iar varianta numărul 2, nu caut mai nimic serios. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Pentru cei care doresc o etalare privată cu mine, mă puteți contacta la numărul de telefon 0756 290 476. Bun. Și voi începe cu prima variantă. Varianta mă mai iubești. Bun, hai să vedem dacă vă mai iubește sau nu persoana, cine știe. Văd că aici, în ceea ce ține de partea sentimentală, este un pic o situație mai greuță, sau pot să spun aici că vorbim despre o situație de trio sau poate chiar o situație un pic mai complicată, aș putea spune. De ce? Pentru că voi vă doriți ca această persoană să-și asume anumite responsabilități față de voi. Vă doriți poate că o căsătorie cu această persoană, dar parcă persoana nu vrea să facă pasul, parcă nu vrea să-și asume anumite responsabilități față de voi. Și cumva acest lucru pe voi, bineînțeles, vă deranjează foarte mult. Însă ați încercat să discutați, din câte văd aici, cu persoana, dar parcă vorbiți degeaba. Voi acum, în acest moment, aș putea să spun că nu știți ce să faceți, ce să alegeți, dacă merită să mai continuați această relație sau să mergeți fiecare pe drumuri separate. Din ceea ce văd aici, pentru foarte mare parte dintre voi, pe data de 21 sau peste 21, poate să fie 21 de ore, poate să fie 21 de zile, poate să fie 219 zile din momentul sau 219 ore din momentul în care vedeți această etalare, să existe un început în ceva. Acest nou început pot să spun că vine în urma unei discuții destul de serioase cu persoana respectivă. Este posibil ca, dacă persoana se simte constrânsă, să vină înspre voi cu următorul pas. Însă, este un pas destul de mic, este un pas doar pentru a vă reține din nou în această relație. Nu este un pas pe care să-l facă acum să zică, da, uite, dacă vine într-adevăr și vă cere în căsătorie, neapărat se întâmplă și nunta. Nu, îi face această cerere în căsătorie doar pentru a vă menține în această relație și cam atât. Adică nu mai trece și la următorul pas, da? Decât dacă se va simți din nou foarte constrâns. Eu aici, din câte văd, cred că voi v-ați cam săturat de situația asta și chiar vreți să alegeți să porniți spre un nou drum. O parte dintre voi cred că deja ați și pornit pe acest nou drum. Este un drum care în acest moment cred că nu veți ști unde duce, nu veți ști dacă într-adevăr veți întâlni persoana potrivită sau se întoarce această persoană din trecutul vostru. De ce? Pentru că, din câte văd aici, voi încă vă doriți ca această persoană din trecutul vostru să se reîntoarcă. Într-adevăr, această persoană se reîntoarce, mai ales dacă este zodia Rac, Scorpion sau poate chiar o zodie cornută, însă se întoarce cu foarte multă falsitate, cu foarte multe minciuni, cu foarte multe lucruri care să vă ducă pe voi în eroare. Această persoană, chiar dacă se întoarce, încearcă să arate o altă latură, dar e o situație de moment. Adică dacă voi i-ați cerut până în acest moment persoanei să își asume anumite responsabilități față de voi, să facă anumite schimbări, da, le face, dar sunt doar
de moment. Mai apoi, această persoană, din câte văd, uită ce a promis, uită că v-a făcut anumite promisiuni și așa mai departe. Însă, eu nu văd în acest moment ca voi să reușiți să vă detașați din toate punctele de vedere de această persoană în următoarea perioadă. E ca și cum vreți în continuare să vă agățați de această persoană, chiar dacă nu comunicați cu această persoană, dar măcar la nivelul gândurilor încă sunteți legată de această persoană și persoana este legată de voi, nimic de zis. Vă gândiți într-adevăr unul la celălalt, vă doriți ca celălalt să facă o mișcare, să facă un pas, însă în acest moment pot să spun că mișcarea nu vine din nicio parte. Până la urmă, tot voi veți fi cele care veți face pasul, mai ales dacă sunteți persoane cu inițial la D, A sau I. Și cred că aici mai mult discuția despre o logodnă, o căsătorie, o aduceți mai degrabă voi în discuție, nu cealaltă persoană. Da? Deci, mai mult toate aceste lucruri care doriți să se întâmple vin din partea voastră. Așa cum am spus, eu nu văd aici ca voi să reușiți să ajungeți la un echilibru cu această persoană, indiferent câte împăcări, despărțiri și așa mai departe veți avea. Aici este nevoie pentru a pune piciorul în prag odată pentru totdeauna și indiferent cât va fi de greu să mergeți mai departe, să priviți spre viitor, nu spre trecut, nu spre prezentul în prezent să nu fie neapărat această persoană. De ce? Pentru că, așa cum am spus, aici mai pot exista două împăcări și încă două separări. Până la urmă tot se ajunge la separarea finală, dar depinde doar de voi dacă mai vreți să trăiți în această agonie sau nu. Într-adevăr, de gândit unul la celălalt, vă gândiți. Sentimentele aici aș putea spune că mai mult sunt din partea voastră decât din partea celeilalte persoane. Împăcarea vă doriți mai mult de voi decât cealaltă persoană, pentru că văd că, indiferent ceea ce faceți voi, această persoană are grijă în așa fel încât să vă facă să plângeți. Văd că voi ați renunțat la foarte multe lucruri pe care voi, la hobby-urile voastre, ați renunțat poate la prieteni, la familie, de dragul acestei persoane, în speranța că lucrurile se pot îmbunătăți. Dar, de fapt, lucrurile nu au stat așa. Este bine să aveți din nou încredere în voi și să faceți doar ceea ce vă face plăcere și nimic altceva, indiferent dacă această persoană este de acord sau nu. Pentru că altfel vă văd cu foarte multe frustrări, cu foarte multe supărări, cu foarte multe dorințe neîmplinite și așa mai departe. Mai văd aici un S, un C și un A. Sau mai poate fi vorba aici că voi vă doriți să urcați o anumită treaptă în sens de, nu știu, poate vă doriți să faceți un curs, poate vă doriți să schimbați un loc de muncă mai bun, poate ceva de această natură, însă apar că cumva această persoană vă ține pe loc. De ce? Pentru că această persoană, în momentul în care voi vreți să urcați o anumită treaptă, se simte ca și cum ar fi umilit, ca și cum ar fi jignit. În loc să se bucure de succesul vostru, mai rău se supără, da? Deci de asta și voi aveți atât de multe frustrări și atât de multe lucruri care vă deranjează, pentru că voi sunteți suficient de conștient sau conștientă că puteați să faceți mai mult de atât, dar pentru că această persoană tot timpul a zis, las că n-ai tu nevoie de, lasă că faci altă dată, lasă că nu știu ce, voi nu ați mai făcut nimic. Și acum, bineînțeles că toate aceste frustrări ale voastre iasă la suprafață și nu sunt niște lucruri tocmai drăguțe, pentru că parcă asta vă face să fiți tot mai stresate și tot mai
supărate pentru că nu puteți să duceți la îndeplinire și dorințele la ceea ce vreți voi să faceți de fapt cu viața voastră. Deci aici un pic de atenție ce vreți voi pe mai departe, dar eu nu văd ca această relație la care voi v-ați gândit când ați ales această ceașcă să aibă un final fericit. Da, dacă vă încăpățânați, puteți să rămâneți lângă această persoană, așa cum am spus, vă puteți reîmpăca cu această persoană, nimic de spus, dar asta nu înseamnă că va fi un final fericit. Până la urmă, despărțirea tot va avea loc. Cam astea au fost informațiile pentru cei de la varianta numărul 1 și voi trece la varianta cu numărul 2. Da? Nu caut nimic serios. Hai să vedem ce vrea să ne spună această ceașcă de cafea. În primul rând, aici încep cu faptul că la voi acum este o perioadă a schimbărilor din toate punctele de vedere. Poate să fie vorba și de finanțe, poate să fie vorba și de partener, de ce nu, sau parteneră, poate să fie vorba de absolut orice schimbare. Bineînțeles că nu pentru toți schimbarea este la fel, dar asta nu înseamnă că nu există anumite schimbări în viața voastră. Mai văd aici un B și un T. Un 7. Da, văd că aveți un început în ceva. Poate să fie un început, așa cum am spus, o schimbare, dar faceți această schimbare ca și cum vreți să vă schimbați, nu știu, stilul de viață, să vă schimbați viața poate din toate punctele de vedere, da? Parcă v-ați săturat de anumite lucruri care s-au tot întâmplat în viața voastră, iar acum spuneți gata, de acum încolo nu mai fac asta și asta și asta, că m-am săturat de. Mai văd aici, poate unii dintre voi sunteți profesori sau vreți, sau poate ați lucrat până acum într-un domeniu și acum vreți să lucrați în acest domeniu, să fiți profesor, învățător, educator, ceva de genul, pentru că văd cuvântul dascăl, mai văd desculți, mai văd un săgetător, care poate sunteți voi sau este o persoană din anturajul vostru care vă ajută. Mai văd aici un șal. Cuvântul șal, nu știu ce legătură are pentru voi. Mai văd aici săptămână, deci fiți atenți săptămâna asta la ce se întâmplă în viața voastră, pentru că în funcție de ceea ce se întâmplă săptămâna asta în viața voastră, așa se schimbă lucrurile. Este posibil chiar să primiți niște vești din partea unei persoane cu inițiala S sau o persoană din zodia Scorpion. Dar sunt vești bune, chiar dacă sunt vești care vă schimbă viața, dar sunt vești pozitive, nu negative. Deci, indiferent ce schimbări vin la voi în această săptămână, să știți că sunt schimbări benefice. Sunt foarte multe vești pozitive pe care le primiți în această săptămână. N-ar fi nimic exclus unii dintre voi chiar să primiți o mărire de salar sau să primiți, nu știu, câteva zile libere. E ceva benefic, da? Indiferent despre ce este vorba. Pe lângă asta văd că, așa cum am spus, vreți să faceți o schimbare de direcție. Nu neapărat că plecați la un drum lung, dar poate să fie o schimbare de direcție. Mai văd aici un rucsac. Da, ca și cum luați un rucsac în spate și plecați undeva. Da, puneți punct la ceva și începeți altceva. Văd că faceți aici un pact cu cineva. Vă împăcați cu cineva, poate chiar cu persoana iubită, pentru că văd aici și un inel și clar îmi este că
Vă împăcați cu cineva în această săptămână. Peste 3 puncte. 3 ore, 3 zile, da? Ceva de această natură. Cumva voi aveți nevoie de ajutorul acestei persoane. Aici cred că această împăcare vine în urma faptului că probabil voi ați înțeles ceva greșit și ați acționat într-un mod nu tocmai corespunzător, iar acum vă dați seama de acest lucru și, de ce nu, vă cereți iertare de la persoana respectivă pentru a vă continua relația. Acolo unde este cazul, că asta nu înseamnă că în toate cazurile e același lucru, pentru că trebuie să țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate îndeplini tuturor. Văd că vă vin niște vești din afară, ca și cum se încheie ceva și trebuie să înceapă altceva. Doar trebuie să fiți atenți la veștile care vin și oamenilor cărora le spuneți veștile care le primiți. De ce? Pentru că nu toți sunt de încredere și nu toți se bucură de voi. Pe lângă asta, veștile nu toate sunt adevărate. Deci nu tot ce auziți săptămâna asta este adevărat și aveți grijă cum le interpretați. Pentru că s-ar putea să le interpretați un pic diferit de cum vin și mai apoi să rămâneți dezamăgite. Deci când vă vin anumite vești, e bine să le analizați din toate punctele de vedere și să vedeți exact dacă sunt de vești pentru voi sau nu. Mai am aici un cuvânt, o veste. Z, G, P și R, nu știu ce ar putea să fie. Da, din câte văd aici și la voi, e vorba de împăcare, este vorba de situații care la un moment dat nu le-ați înțeles tocmai așa cum ar trebui, poate din cauza supărării, stresului și așa mai departe. Dar ideea este că acum lucrurile merg spre bine și relația continuă. E o relație de lungă durată, nu este o relație de scurtă durată. Această întrerupere, ca să zicem așa, de persoana iubită, aș putea să zic că e doar o simplă pauză, pentru că e o despărțire temporară, nu este o despărțire definitivă aici în niciun caz. De ce? Pentru că ambii aveți sentimente unul față de celălalt și nici unul nu vă doriți să vă despărțiți definitiv. E ca și cum amândoi suferiți atât de tare încât fiecare dintre voi ar vrea să strige ajutor, salvează-mă, da, ceva de această natură. Dar până la urmă lucrurile se clarifică între voi doi, mai ales la cei care au vârsta 43-45 de ani și văd că intenționați să cumpărați ceva cu un preț care are cifrele 5, 4 și e cumva 50, ceva de genul. Nu știu ce vreți voi să cumpărați cu o astfel de sumă. Nu e într-adevăr o sumă mare, dar e vorba de o sumă care pe voi vă mulțumește, vă aduce o oarecare fericire. Chiar dacă cumpărați, nu știu, să zicem, o ceașcă de cafea și plătiți suma respectivă, dar pe voi vă bucură foarte mult. De ce? Pentru că, nu știu, vă inspiră, vă face să fiți mai creativi, să aveți foarte multe idei și toate pozitive. Da? Aduce un plus în viața voastră.
Da, văd că vă veți întâlni inclusiv cu mai multe persoane și veți discuta anumite aspecte din viața voastră, dar nu pot să zic aici nici că este de bine, nici că este de rău, ci pur și simplu cred că pentru voi este ca o relaxare care vine și vă face să vedeți lucrurile mult mai clare, mult mai benefice pentru voi și cumva veți considera că acele lucruri negative care s-au întâmplat în viața voastră nu sunt întâmplătoare. De ce? Pentru că ați avut ceva de învățat din ele, ați avut ceva de învățat care acum pentru voi e ceva pozitiv. Nu mai considerați că este negativ. Cam astea au fost informațiile pentru voi. Sper că au fost informații utile. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!